Vă mulțumim pentru prezența în mijlocul nostru. Vă rog să primiți urările noastre sincere de la mulți ani, pentru că ieri, cu mila Dumnezeu, ați împlinit vârsta de 60 de ani. Ne trăiți într-un mulți binecuvântați rodiceani pe română. Preacucenice Părinte Protopop, preacuvioase Părinte Mihail, preacucenici părinți, stimați binefăcători ai bisericii, ai comunității noastre, iubiți credincioși, bucuria Sfânta Zilei de astăzi ne copleșește inimile, pentru că suntem împreună la evenimentul cel mare al bisericii și al parohiei noastre din ultimii ani, resfințirea Sfântului Lucaș cu hramul Sfânta Cuvioasă Parascheva. Cel din tâi gând al nostru îl ducem către Bunul Dumnezeu, pentru că ne-a prilejuit această mare bucurie, sporită și de prezența în mijlocul nostru în alpea Sfințitului Teofan, Mitropolit al Moldovei și Bucovinei, care a binevoit a veni în mijlocul nostru ca să oficieze slujba de resfințire a bisericii. Totodată ne bucură și ne emoționează prezența binefăcător noștri din București, în fruntea cărora se află domnul Ciobanu Ioan, care este și coordonatorul acestora. Am reușit în decurs la 4 ani să reparăm și să înfrumusețăm biserica, gardul bisericii și casa prazicală. În anul 2016 ne-am dorit să reparăm gardul. Am strâns din comunitatea noastră aproximativ 3.000 de lei, cu care am cumpărat niște scânduri ca să le folosim la gard. Nu erau suficiente. Însă o doamnă, ce se numește Comăleanu Lenuța, a dat telefon domnului Ioan Ciobanu, știindu-l om cu frică de Dumnezeu și generos, și l-a rugat să ne ajute cu o sumă de bani, cu cât ar fi putut. Domnul Ioan m-a sunat pe mine ulterior și m-a întrebat ce suprafață are gardul. Mi-a spus 250 de metri liniari. Și a revenit cu un telefon după vreo 2 ore și mi-a spus: părinte, facem noi tot gardul împreună cu prietenii noștri. Și l-au făcut nu din scânduri, ci din panouri. Această lucrare s-a făcut în 2017, începând cu luna martie. Tot în acest an s-au înnoit și aleile curții și s-au confecționat porți noi la cele 2 intrări ale bisericii noastre, s-a construit o clopotniță nouă la monumentul istoric cu hramul Adormirea Maicii Domnului, s-au turnat trotuare noi în curtea ei și s-a reparat și gardul din spatele curții la bisericuța Monument Istoric cu aceeași contribuție a domnului de la București. Tot dumnealor sunt cei care în fiecare an, și nu numai o dată pe an, ci de numărate ori, ajută pe cei săraci, ajută copiii să pornească drum la școală, cumpără alimente, cumpără lemne, cele necesare celor nevoiași. Numai anul acesta au cumpărat îmbrăcăminte pentru 104 copii, rechizite și ghiozdane copiilor de la școala noastră. În anul 2018 am obținut de la Secretarul de Stat al Cultelor 75.000 de lei, pe care am folosit la schimbarea serialei și a învelitorii de tavă de deasupra altarului și am cumpărat ferestre noi pentru biserică. De sărbătoarea Sfântului Arh Nicolae, domnul Ciobanu Iav a văzut că am cumpărat niște materiale pentru biserică și ne-a întrebat dacă poate contribui și dumnealui cu ceva, dacă avem nevoie de tavă. Am spus că nu este necesar, că am cumpărat. Și atunci a găsit domnul Ioan alte lucrări pe care se le finanțeze împreună cu prietenul dumnealui. Și anume, au finanțat în întregime refacerea zidurilor exterioare ale bisericii. Au cumpărat tabla de pe tur la bisericii, au reparat pridvorul, au făcut un lumânărar în curte, au construit o fântână, au pardosit cu granit pridvorul, au placat Sfânta Masă cu marmură, au cumpărat veșminte pentru Sfânta Masă și pentru biserică, au montat parchetă în biserică, au cumpărat ușile sculptate la intrare în biserică, în pridvor și de la Sfântul Altar, 8 strane, acționița Maicii Domnului, Sandra Dască și Conostasul Mic, au refăcut pictura la casa prazicală și pereții exterior cu ajutorul dumnealor. S-au turnat trotuare noi în jurul bisericii și în jurul casei praznicare, s-a cumpărat și un clopot nou, care s-a sfințit dimineață.
În același an au făcut și o casă parohială la Busuiceni. Contribuția în orașul din parohie și altora din altă localitate a fost de aproximativ 45.000 de lei. Cu aceștia s-a reparat tur la bisericii, lemnul și manopera fiind în valoare de 20.000 de lei. Acoperișul casei plazicale, lemnul, tabla și manopera au costat 10.000 de lei. Ionoriașii noștri au cumpărat 15 scaune în biserică, în valoare de 12.000 de lei, scaunul cheresc, în valoare de 3.000 de lei. S-a cumpărat un domn care nu odată, ci de mai multe ne-a ajutat și dânsul. Este tata 4 copii și singurul salariu din casă. Și prin 2015, înainte de a veni domnul la București la noi să ne ajute, acest tânăr, Constantin Bogdan se cheamă, ne-a ajutat mult, dând nevoiașilor care dulciuri și celelalte necesare. S-au mai cumpărat și alte obiecte de cult, analog, candele, candelabre și altele. Consiliul local condus de către domnul primar ne-a alocat suma de 15.000 de lei pentru iluminarea și monitorizarea bisericuței monument istoric. Și le mulțumim și dumnealor. S-au mai făcut și alte reparații la biserica noastră, paratonare și așa mai departe. Mulțumim tuturor ostenitorilor și binefăcătorilor noștri, familiei domnului Ciobanu și familiilor celor care s-au implicat în refacerea bisericii noastre. Mulțumim părintele Protopop pentru că a fost împreună cu noi, supraveghind îndeaproape lucrări care s-au executat la acest hunocaș. Mulțumesc părinților care m-au născut și m-au crescut. Și tuturor celor care ne-au ajutat. Domnul care au asigurat apa pentru reparația bisericii, de fiecare dată când a fost necesar, domnul Micluc Gicu, Lupul Gheorghiță, Costel Gheorghiu, Moroșanul Liviu, consilierul parohial, le mulțumesc, doamnul din comitetul parohial care i-a pregătit pachetele pentru cei prezenți la această sfântă slujbă, domnul Păscăreanu Ioan, domnul Ștefan care cu angajații mei au reparat exteriorul bisericii și altora, jandarmeriei care a asigurat ordinea la această sfântă slujbă. Mulțumesc, bun Dumnezeu și mai sunt pentru toate.